Toată lumea, privire la ușă. A? Nu cred așa ceva. A prietenit cu ea deja. Unde de aici, mă? Intră pe ușa un monstru, o vacă așa frumoasă, dar așa de mare. Iubita mea, ce dulceață! ¿Qué vas a ver? Es una vaca, señores, una vaca en el Masterchef. Face cunoștința cu Alexandra. Dar să-i pună Raluca, uite, exemplu. Că sunt și o văcuță aici, printre legumele astea. Un animal uriaș, dar totuși atât de blând. Niciodată n-am fost așa aproape de o vacă. Ea e vedeta noastră. Da. Mă uit în ochii văcuței și îmi revăd copilăria. Produse lactate și carne de vita sunt la mare căutare. Printre cel mai delicioase bucăți de carne se numără. Antricautul este aici, da? Nu vreau să știu unde este. Simt așa un pic inconfortabilă, că totuși avem o vacă vie aici și noi vorbim despre părțile ei pe care noi gătim. Muș de vita este zona asta, este împreună cu vribioare, de la el se face T-bone steak. Diafragma este aici un mușchi care separe toracele de abdomen. Burta de vita se face o grămadă de preparatele cu burta, dar e carne prea tare. Trebuie să lasă mai mult la gătit. Șef Haddad, la fel ca un tată protector, cu copii în față, începe să ne învețe. Mi se pare fabulos. Ficatul de vita este un produs foarte ieftin, dar foarte sănătos. Are mult fier. Dacă Alexandra s-ar fi numit Alexandru, în locul de ugere, are avut taxticule. Uite aici. Uite. Wow. Da. Taxticule mare. Mărimea contează. Dacă ești bou. Alexandra se retrage, pleacă acum. Haide, Alexandra, vine cu Joseph. Te Alexandra, iubim, Alexandra. iubita mea, vine cu mine. Mai vrea. Vii, iubita, vii cu mine. Mă gândeam cum fuge vaca aia cu șefa, dar nu mai e. Ce bunăciune, Alexandra! Bestial. E atât de frumoasă, Alexandra, văcuța, vai de mine. Din bărbatul meu arătos a venit, de fapt, o vacă.